Astăzi jucăm Rivals. După cum vedeți. Biom. Am intrat aici. Nu-mi pasă să zici cu pechi, apă, dice, tech, bla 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 bla. Bla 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 bla. După cum vedeți, am level 172. Dacă facem 1000 de abonați, o să-mi zic și vârsta, dar pentru voi o să vă fac o ofertă. 900 de abonați. Da. Dacă vreți să mai filmez, o să filmez, dar vă întrebați acum de ce n-am mai filmat de o grămadă de timp? N-am mai filmat de o grămadă de timp pentru că nu știu, am uitat de canalul ăsta, adică nu știu, așa, logic, am uitat de canal și n-am mai filmat de o grămadă de timp, am uitat de canal de YouTube, dar promit că nu o să se mai întâmple, a fost doar un accident mic și nu o să se mai întâmple, ok? Deci eu nu o să mai fac așa, o să filmez destul de des. Bam. Bam. Nu tu și cauți mai și la tine în bază. Că trebuia să fii deja mort. Am glumit, că n-am hack-uri. Du-te mă, dă așa. 150, bro, prea ușor. Prea ușor, prea ușor, prea ușor. Prea ușurel. Prea ușurel. Ușor ca un tort. Mă rog, tortul nu e așa de ușor, e un pic greu. Dacă îl și în mână. Dar să înțeles voi ideea. Vino mă încă. Ok, acolo mi s-a șocnit mouse-ul de tastatură. E, dar du-te de aici, du-te de aici. Green Stealer. Ok, bro, Green Stealer. O să te răzbun. Vii. Ai. Și? Îl bat? Cred că îl bat. Nope. M-am uitat, nope. Nu. Ai, 3-3, ok. Nu ne speriem așa de tare la 3-3. Ne speriem doar la 4-3. Atunci ne speriem. Ok. Deci să nu ne facem griji momentan. Dar să nu mă bată atâta. Atât e cea mai tare chestie pe lângă tata. Bam. Vino mâncoa, vino, nu. Ai, iarăși. Mamă, hitul finalul. Mamă. Acum ne panicăm. El se panichează, nu eu. Ok? Deci nu el. Deci nu eu mă panichez. Nu știu ce am zis acolo. Că nu el, nu eu mă panichez. Da? Măcar mi-a dat cu butter knife-ul. Cea mai tare chestie. Asta o să trecem peste chestia asta de butter knife. Bam. 150 ca de obicei. Stai, n-am putut să-mi dau emote, dar îmi dau emote aici când aștept pe altcineva. N-aveți voie să treceți. Trecerea de pieton. E acces la filmul Grizzly. Nu mai papa. A fost 2 secunde. Acces. Ok. Dar să nu întrebați. Deci ca să știți, grappling-ul e foarte OP. Mă rog, cred că toată lumea a spus chestia asta.
Tatăl meu de pe YouTube vă spune chestia asta. Chiar să